Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să vă transmită. Iar dacă ați intrat pe acest videoclip, cu siguranță aveți aici un mesaj pentru dumneavoastră. Puteți alegeți un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru o altă persoană, fix cum simțiți, așa faceți. Și avem numărul 1, această piatră maro. Numărul 2 avem piatra albastră și numărul 3 piatra verde. Așa că, dragilor, o să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1. Haideți să vedem ce mesaje are tarotul pentru dumneavoastră în acest moment. O să vă rog să vă gândiți la o problemă, la o persoană. Prima carte pentru voi este Regele de monede, care reprezintă stabilitate, reprezintă o persoană care ține foarte mult la valoarea sa, ține foarte mult la lucrurile sigure. Este o persoană pe care vă puteți baza. În alte cazuri, văd aici că aveți legătură cu ceva vechi, cu mediul rural, cu o persoană mai învechită, puțin în gândire, cineva care se mișcă lent. Dar, repet, este o situație foarte stabilă, foarte serioasă, pe care vă puteți baza. Mai văd aici o persoană foarte analitică, da? Cineva care analizează lucrurile foarte intens. Bun, și văd aici o problemă de sănătate a unei persoane sau cineva care se simte abandonat, se simte lăsat deoparte. Cineva are un blocaj aici, dar vedeți că sfatul este să încercați să vă îndreptați către spiritual, să vă rugați, să meditați, pentru că voi aveți cheia. Voi aveți cheia ca să deschideți această ușă. Puteți să ieșiți din blocaj. Intuiția v-ar putea ajuta foarte mult, văd aici, pentru cei mai mulți dintre voi. Aveți o persoană specială care vă ghidează, care vă ajută, care vă este alături. Dacă e vorba de o problemă financiară, aici să știți că lucrurile se rezolvă. Este ca și cum cineva vrea să pornească un proiect din nimic. Dacă e vorba de o relație, văd pe cineva care se simte puțin abandonat sau puțin lăsat deoparte. Iarăși se vede clar aici că cineva reușește să se stabilizeze din punct de vedere financiar. Deci reușiți să rezolvați o problemă legată de bani. Foarte interesant aici faptul că dacă e vorba de o relație, lucrurile devin mult mai stabile. Iar dacă ați întrebat de o problemă financiară, deci de o problemă cu banii, aici răspunsul este pozitiv. Primiți banii sau avansați la locul de muncă, ceva se întâmplă. Văd o femeie care are avantaj în fața unui bărbat. Deci nu știu cine e femeia, cine e bărbatul. Dacă discutăm de o relație de iubire, aici lucrurile chiar devin foarte stabile, foarte serioase și văd că este posibilă o mutare împreună sau un element care apare și care stabilizează mult mai mult relația. Mai văd aici foarte multă apăsare, iarăși. Și în final e cu victorie. Deci ce ați întrebat voi să știți că e bine. Dacă e vorba de o relație, se oficializează. Dacă sunteți o persoană singură și nu aveți pe nimeni, da, nu sunteți într-o relație și vă doriți pe cineva, o să reușiți, o să întâlniți, dar mai întâi trebuie să vă rezolvați niște probleme pe care dumneavoastră le aveți. Pentru cei care nu își doresc o relație, pentru că sunt și astfel de persoane, aici văd că voi o să reușiți să lăsați în urmă ceva legat de niște
principii vechi, de niște lucruri vechi și ia uitați câtă bucurie apare aici și câtă împlinire. Reușiți să ajungeți la o independență financiară, unii dintre voi, sau chiar reușiți să clarificați, să spun așa, ceva important. O victorie în fața celorlalți, văd. Bun, haideți să vedem și zodiile implicate, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste zodii. Unii puteți avea legătură, alții nu. Și avem zodii de pământ foarte puternic, Taur, Fecioară, Capricorn și mai avem și zodii de foc, Leu, Săgetător, Berbec. Dar, repet, nu este neapărat să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, eu vă îmbrățișez, vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, sunt funcții absolut gratuite pentru toți, apăsați și butonul de like, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, puteți să distribuiți aceste videoclipuri, să recomandați canalul unei persoane și, de asemenea, dragii mei, puteți să vă și alăturați acestei comunități dacă vreți să îmi susțineți activitatea. Vă mulțumesc și vă aștept la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce se întâmplă aici, care sunt mesajele pentru voi. O să vă rog să vă gândiți la o situație. Wow, prima carte pentru voi, Marea Preoteasă. Aici văd că aveți o intuiție foarte, foarte bună. Unii e posibil să fiți între două persoane sau două situații. Parcă plănuiți ceva aici în ascuns, în alte cazuri. Parcă vă este teamă de o relație sau vă este teamă de ceva anume. Tot Marea Preoteasă vine și vă spune că poate e bine aici să mai meditați asupra situației. Să vedeți și partea pozitivă și partea negativă a lucrurilor. Wow! Văd un succes foarte mare care ține de, ia uitați, care ține de o femeie, de o mamă în unele cazuri și de drumul cuiva. Dacă e vorba de o relație la distanță pe care o aveți cu o rudă, cu o persoană dragă vouă, cu persoana iubită, aici văd că relația se stabilizează, văd că lucrurile se mișcă încet și sigur. Și văd o bucurie pentru voi. Sunteți la un nivel foarte înalt, văd aici, din punct de vedere spiritual și vă pregătiți să încheiați ceva, să schimbați ceva în legătură cu relația cu o femeie sau în legătură cu familia voastră, cu casa voastră. În alte cazuri, să știți că este vorba de un succes care ține de o apă sau care ține de o casă. Da? Dar e ceva foarte solid aici. Deci dacă vreți să vă mutați, dacă vreți să schimbați, acum este momentul. Văd o persoană, da, foarte sensibilă sau o persoană care are niște probleme cu lichidele sau este o persoană mult prea sensibilă din fire care v-ar putea face probleme în tot acest demers, poate fi un bărbat. Văd aici un final sau o despărțire pentru cineva, dar și noi începuturi extrem de frumoase, extrem de plăcute. Un drum la o vreme de seară și văd aici niște discuții care v-ar putea ajuta. Încercați să vă mențineți aceste secrete pe care le aveți, pentru că la un moment dat este cineva care nu este obișnuit să meargă în ritmul vostru și este posibil să vă încetinească.
Da, există marea probabilitate. Văd aici o legătură cu străinătatea și un succes foarte mare, dar care văd că are legătură și cu locurile voastre natale, deci acolo unde v-ați născut. O ofertă, o propunere foarte serioasă care vine către voi, însă asupra căreia e bine să fiți foarte atenți, da? Pentru că, repet, este cineva care nu are intenții foarte bune, da? Sau pentru voi e bine, dar pentru un bărbat nu este bine, dar cineva nu este bucuros sau bucuroasă. Dacă sunteți bărbat, încercați să vă lăsați puțin duși de val, încercați să vă lăsați duși de ceea ce se întâmplă, nu luați lucrurile la modul personal și aici trebuie să înțelegeți că ceva se mișcă foarte încet, dar sigur. Poate fi o relație care... Văd aici că s-a închegat, deci dacă sunteți într-o relație, văd aici că veți rămâne mult timp împreună. Văd o casă, văd familie, văd copii. În schimb, vedeți că este cineva care are niște probleme, așa cum am spus. Dacă sunteți bărbat, este ca și cum nu înțelegeți ceva ce ține de o femeie, ceva ce ține de familia voastră și parcă vreți să stați singuri, vreți să vă reinventați, vreți să puneți capăt la ceva anume. Parcă vă dați seama că cineva vă încetinește în alte cazuri. Atenție la acest aspect. Pe de o parte, pe de altă parte, văd o persoană care nu are toate informațiile într-o situație anume și de aici e posibil să apară ideea aceasta de blocaj. Bun, haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa, Scorpion, Rac, Pești, Taur, Fecioară, Capricorn și Gemeni, Balanță, Vărsător, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, să apăsați butonul de like, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, tot ce trebuie să faceți este să recomandați canalul unei persoane sau să distribuiți aceste videoclipuri, iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag și în comunitatea acestui canal să vă alăturați. Eu vă îmbrățișez, vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem ce mesaje are tarotul pentru dumneavoastră. O să vă rog să vă gândiți serios la o situație în care sunteți sau să lăsați cărțile să vă transmită mesajele de la sine. Nouă de monede. Aici văd că sunteți persoane foarte independente din punct de vedere financiar, vă aranjați, aveți grijă de voi. Unii poate chiar de bani ați întrebat. Dacă e vorba de stabilitatea unei relații, aici lucrurile, da, sunt bune. Văd un final, da? O idee nouă care v-a venit sau într-un moment mai puțin plăcut, ați avut o discuție cu cineva care are legătură cu un nou început, care are legătură cu un nou loc de muncă, un nou proiect. Și văd aici un final pentru cineva anume. Un final care ține ori de zona spiritualității, ori un final a unei etape dureroase în care voi ați suferit. Hai să vedem mai departe. Sunt prea multe cărți. E vorba de abundență. Bun, regele de spade aici, dragilor, văd că aveți de-a face cu acte, hârtii, documente în următoarea perioadă și e bine să fiți foarte atenți, da, la ceea ce semnați sau la ceea ce se întâmplă. Poate fi un inamic sau poate fi o persoană care se simte lăsată deoparte. Văd aici pe cineva care are inima frântă și care este retras, care nu prea comunică.
Alții parcă vă faceți niște strategii aici, niște planuri foarte bine puse la punct. Bun, văd noi activități pe care le faceți și care vă fac plăcere. Pentru unii, pentru alții văd aici o legătură cu o persoană mai tânără sau cu o persoană mai adolescentină. Dacă e vorba de o relație, aici văd că lucrurile devin mult mai stabile, mult mai frumoase, în urma unui drum pe care îl faceți. Sau e ceva ce ține de străinătate, de niște bani, de a primi, de a da bani. Asul de bâte. Dragilor, un nou început plin cu pasiune, ceva ce vă încântă, ceva ce vă place. Parcă și deveniți o altă persoană în următoarea perioadă. Dar toată această poveste vine cu foarte multă apăsare, cu foarte multă concurență pe de altă parte. Na, regele de cupe. Poate e cineva aici care vă ajută, care vă este alături. Este un nou început foarte stabil pentru voi. Fie că e vorba de o relație aici, iarăși, dacă e vorba de dragoste și ați întrebat dacă e și cunoașteți pe cineva, o să cunoașteți, dar cumva cam în 4 puncte din momentul în care vizionați acest videoclip, adică 4 zile, 4 săptămâni, maxim 4 luni. E o persoană mai retrasă, o persoană care meditează, care este atrasă profund de spiritualitate, o persoană foarte sensibilă. Și vede aici ceva ce voi primiți, ceva ce meritați. Atenție la cineva care, nu știu, vrea să vă trădeze sau vrea să își urmărească aici interesul. Ia să vedem. Pe de altă parte, vă simțiți blocați voi într-o situație. Da? Dacă ieși și ați întrebat de zona locului de muncă, reușiți ce vreți voi, dar toată povestea vine la pachet cu această senzație că lucrurile ori nu sunt așa cum v-ați fi așteptat, ori se cere să fiți deschiși în fața noutăților, iar voi încă nu sunteți. Momentan totul pare stabil, totul pare bine. Iar pentru cei care vă aflați într-o relație și lucrurile nu prea funcționează, vedeți că e posibil să apară o nouă persoană în viața voastră. Da? Iar dacă aveți o pasiune, puteți să o puneți în practică, pentru că acum e momentul. Deci e un nou început foarte stabil, o șansă. Dragilor, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem așa: Taur, Fecioară, Capricorn, Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu, Berbec, Săgetător și Rac, Scorpion, Pești. Dar nu-i neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mulțumiți, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe și de asemenea puteți să și apăsați butonul de mulțumire dacă vreți sau să vă alăturați comunității pentru a susține activitatea acestui canal. Eu vă îmbrățișez și vă doresc o zi sau o seară frumoasă și vă mai invit la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toate cele 3 numerele. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și să ne revedem cu bine și la alte citiri. V-am pupat!